Vedeți, Melania? Tu te-mi da, mă. Nu mai jura că e... Bine, gata, nu te mă jur, dar ești beată? Nu, să mă jura, ce pices. Lasă-mă-mi place. Nu iau, drac. Unde-i Vasile? Ce iau, drac? Unde-i Vasile? Ce undeva? Să nu faci doi mai în spate. Hai, lasă-mă-mi place. Melania! Melania! Uite, vede că mă mugează, mă... Ceartă cu mine, omul. Ce tu vedete? Vedeta Melania din 2010, Miguel Coveliceanu. Hai, du-te în coaiele mele. Vino cu asta, Ali! Vino cu apea! Melania! Bravo, Melania! Vedeta anul 2010! Arată puțin fundul, Melania! Ce vrei tu? Ce vrei de fut? Tu te drept cu-n pizda, mă! Ce-mi pizda, mă, Melania?